GTA San Andreas, misiunea 57. Așa, să mergem pe aici. Să începem. Trebuie să mergem acolo. Eu vreau să folosesc o mașină. Mi-am băgat mai multe coduri. De asta să găsesc o mașină. Sau mergem așa, ce n-ai? Nu am mașină. Ia să vedem. Începe. Așa. Iar ne sună telefonul. Sige, da. Mergem tot folosind tot o mașină, să zicem. Ups. Trebuie să mergem pe hartă unde e marcat cu galben. Adică aici. După cum vedeți, este misiunea 57, adică suntem în San Fierro deja, nu mai suntem în Los Santos. Și vreau să vă spun că îmi pare rău că n-am postat de la începutul jocului, pentru că nu mi-a venit ideea. Dar nu mai contează. Dacă aveți întrebări, puteți să mă contactați. Ups. Haide măi, că n-am vrut. După ce vă voi scrie acolo, la descriere, o listă cu acele coduri care le-am folosit. Gata, începem. Deci trebuie iar să mergem unde este marcat cu galben. Gata, știu. Trebuie să ne-am pus o bombă pe mașină, parcă e misiunea aceea. Și acum trebuie să ne ducem într-un loc, parcă într-o fabrică, și să pornim bomba de la mașină pentru a exploda. Stai acolo. Eu am să încerc să pun cât mai multe videoclipuri cu misiuni. Dacă aveți întrebări, v-am spus, puteți să mă contactați puteți să-mi spuneți prin comentarii la filmulețe sau mă puteți, sau atât, că nu mai am altceva. Trebuie să omorâm gardieni. Cel mai simplu. Hai că i-am făcut. Tot mai greu. Cât alagul am. Bă, eu nu vreau să vă fac rău. Hai să mergem acolo. Să folosim rampa pentru a intra înăuntru. Gata, mi-a reparat mașina, că era deja prea... După cum v-am spus, am intrat într-o clădire. Eu mai știu misiunea asta pentru că am mai făcut-o. Va trebui să ne ducem mașina aici.
și să activăm o bombă. Și acum... Taci! Nu pot Și acum, ce că ar trebui să mergem aici. Aici. Mamă, ies. Uitați că mi-am băgat un cod, că deja eram pe cale de moarte. Nu e Heso, ia-mi al. Parcur! Ia de aici. A căzut. Acum hai să parcurgem câțiva kilometri pe jos, că nu-i nimic. Mai facem și noi niște sport, mai străvim. Ah, nu. Ce trebuie să fac? Ah, să mă urc în mașină. Ok. Păi dacă vrei să mă urc în mașină, dă-te, mă. Văd-o. Trebuie să mergem pe aici. Lasă-mă, mă, în pace. Aoleu, nu pot să bag un col liniștit. Wow, ce spectaculos! Ups, nu. Așa, yes. Am selectat această melodie. Acest radio, post de radio, mai bine spus. S-ar putea să fie sfârșitul misiunii acesta. Da, cred că e sfârșitul misiunii. Am trecut misiunea! Salut, poți să mă asculti un minuțel, două, te rog? Ne vedem în misiunea următoare. Pa!